Salutare și bine ați venit la al treilea episod al emisiunii În Echipaj. Astăzi, alături de noi, îl avem pe domnul Alex Avram, Alex pentru cunoscuți, da. Căruia îi mulțumesc foarte mult că a acceptat invitația în această emisiune. Bineînțeles, mulțumim Intercargo, unic importator și distribuitor al produselor Wilton în România, pentru că ne găzduiesc în această frumoasă locație. Și cum spun eu, vorba multă, sărăcia omului. Salut, Alex! Salut, Cătălin! Îți mulțumesc din nou că ai venit, ai acceptat invitația în emisiune. Cum să nu? Ești o persoană dragă mie și nouă în general și mă bucur și mi-ar face mare bucurie ca emisiunea ta să fie un reper în domeniul ăsta și cu cea mai mare plăcere vin dacă tu ai considerat că pot aduce plus valoare. Da, am încercat să fac această emisiune că mi s-a părut importantă, în primul rând pentru tot ce înseamnă domeniul ăsta al transporturilor. Și după cum ai văzut și tu primele episoade, a fost Alex Păunescu pe partea asta de semiremorci, după aia a fost Alexandru Tache pe partea de camioane rulate și bineînțeles Alex Avram. Și aici venim pe partea de anvelope, încălțămintea preferată a transportatorilor. Da, exact. M-am pliat bine. Se pare te-ai pliat bine, da. Și în următorul episod mai avem o surpriză pentru voi. Ce ne poți spune de parcursul tău profesional, cum ai început și cum ai ajuns director executiv la Contact Tire? Este o poveste lungă. Eu partea de vânzări sau tot ce ține de partea de vânzări o fac de când mă știu, de fapt de când am intrat în câmpul muncii. Imediat după facultate, în anul 4 de facultate, am fost recrutat de către cei de la Carrefour și am făcut o perioadă bună din viața mea retail. Am făcut vânzări în retail. Am fost manager de raion, manager de raioane, mai multe raioane. În momentul respectiv, nu știu, a fost criza asta 2007-2008, eu m-am angajat în 2004 în retail. La momentul respectiv Carrefour oprise expansiunea și nu mai deschidau hipermarketuri. Eu îmi doream foarte mult să ajung manager de departament ca ulterior să pot să promovez mai departe. La momentul respectiv, la evaluarea anuală, șefa mea de atunci, managerul de departament, că sunt ok, dar nu aș avea vreo șansă pentru că nu se mai deschid noi magazine, astfel că așa într-o frustrare personală am decis să-mi depun CV-ul la momentul respectiv pe Best Jobs și la o singură aplicare către cei de la Real m-au chemat, am avut assessment și după aceea am început ca manager de departament la Real. Nu are rost să plictisesc lumea cu tot parcursul meu. Cert este că în retail am ajuns până ultima funcție în retail. A fost director zonal la magazinele Profi. Aveam toate magazinele Profi din Prahova în subordine și 7-8 magazine din București. După care, la un moment dat, am decis că este cazul să ies din partea asta de retail. L-am cunoscut pe Timi Giurgi. Ne-am plăcut reciproc de la prima întâlnire. Mi-am dorit foarte mult să pot să fac împreună cu el lucruri. La momentul respectiv, el intuia în mine potențial într-un alt business, altul decât cel de anvelope, și care de fapt nu s-a mai concretizat. El mi-a zis: Alex, uite, cam asta aș vrea să facem împreună, dar momentan nu pot să spun exact de când. Avem două variante. Eu pot să vii la mine și putem să colaborăm pe partea de vânzare de anvelope, sau pot să continui unde lucram la momentul respectiv și să ne întâlnim atunci când proiectul ăsta devine ceva palpabil, ceva viabil.
plăcându-l foarte mult pe Timi, am zis, bă, nu, simt că am o conexiune cu omul ăsta și ce e în mână nu-i minciună, eu zic că trebuie să începem și după aia vedem exact cum o să evolueze lucrurile. N-a fost un lucru rău, clară treaba. Am început vânzările, firma era relativ la început, Contactire, am început vânzările la Eurospeed, o altă firmă care la momentul respectiv în care era și Timi implicat. Acolo am vândut multimarcă. Acolo m-am acomodat cu ce înseamnă anvelopele, cu refuzurile, este o piață destul de dură, foarte concurențială, unde argumentele, mai ales dacă vinzi multimarcă, sunt destul de limitate. La un an de zile am avut o discuție cu Timi și Timi mi-a zis, băi, dacă ai încredere în mine, vine un proiect ăsta numit Contactire. Eu cred că putem face multe lucruri împreună acolo, aici mi-este un pic mai greu. Și am zis da, am sărit în barca numită Contactire și de atunci m-am apucat să vând jete radial la momentul respectiv și am evoluat destul de rapid. Am avut și performanță foarte bună pe partea de vânzări. Ce mărci de anvelope comercializează Contactire în România în momentul de față, în anul 2025? La momentul ăsta suntem unici distribuitori. De fapt, noi doar așa lucrăm cu branduri unici între care suntem unici distribuitori. Suntem unici distribuitori pentru brandurile GT, Geniu. Poți să spui și premiera sau o lăsăm pentru altă dată? Da, iar de curând suntem unici distribuitori pentru brandul Uniroyal pe partea de anvelope de camion, brand al Continental, al producătorului Continental, brand cu care sperăm să facem performanță la fel de bine cum facem și cu celelalte branduri pe care le avem în portofoliu. Am stat să mă gândesc bine că nu știu, noi mai avem un brand de super buget, dar nu știu dacă chiar suntem unici, pentru că acolo e un pic mai dificil. Mai pe lângă anvelope, noi mai comercializăm și branduri de jante. Avem jante de aliaj și brandul Speedline. Suntem unici distribuitori pentru ele în România, principalul competitor al Alcoa și mai avem și brandul de jante de oțel, da? Jantele de tablă pe care toată lumea le știe ca și jante de tablă, jantele Lead, branduri Lead. Un brand de care suntem foarte mulțumiți. De fapt, toate brandurile pe care noi le comercializăm sau care noi le atragem în portofoliul nostru, încercăm cumva să respecte anumite standarde de calitate, pentru că altfel stilul prin care noi facem vânzarea nu ne ajută foarte mult. Noi alegem cumva să ne diferențiem un pic și să încercăm prin calitate, de fapt prin un preț foarte bun, ca un raport foarte bun preț-calitate, să ne diferențiem față de competitori. Vorbim de un preț pe kilometru pentru transportator foarte bun în momentul ăsta, pe piața din România. Da. Și aici vorbim în special de GT sau vorbim de toate brandurile care le aveți voi spre comercializare? Acum, ce pot să spun este că din testele pe care noi, cele mai multe teste sau cele mai multe dovezi în sensul ăsta vin din partea GT-ului. Clar, Uniroyalul și în discuție cu cei de la Continental și ei sunt foarte dispuși să începem să le luăm pas cu pas lucrurile și să testăm calitatea și să demonstrăm calitatea produsului în piață și ei sunt foarte încrezători în calitatea produsului. General, nu doar GT-ul, dar în special GT-ul pentru că noi așa am reușit să facem cumva diferența. Noi am început cu brandul ăsta când notorietatea era aproape zero. Și apropo de treaba asta, am chiar o întâmplare foarte amuzantă. Eram pe la începuturi și ciocăneam la multe uși. Ca un comis voiajor. Da, și am și fața asta care mă ajută foarte tare și cerșesc așa cumva milă și la un moment dat ajung la un transportator, se uită așa la mine, mă lasă, vorbesc. Ia zi băiețaș. Da, exact, știi, și omul, nu știu, așa mai
din respect, a zis, bă, hai să nu-l opresc, să las, să-și spune el acolo povestea, ce vrea, ce crede, ce speră să obțină de la mine și la un moment dat după ce îi spune, ce băi, uite care e treaba, n-am nicio nevoie, dar zice, ești căsătorit? Și da. Ai copii ceva? Zic, da, am o fetiță. Da. Ce bă, mă uit așa la tine, vrei să vorbesc cu cineva, să te angajezi, să vezi niște produse calma, că de aici nu știu cât timp poți să ții salariu. Și că te mai ține un pic așa, dar după aia sigur o să zică că n-aveți vânzări și nu o să vă-și permite să-ți plătească salariu. Asta așa ca și o întâmplare amuzantă. Dar nu te-a descurajat lucrul ăsta. Adică venind de la un transportator, bănuiesc că de la un transportator destul de ok, nu? Că de-aia te-ai dus. Da. Adică și nu te-a descurajat și a ajuns, doamnelor și domnilor, stimați privitori, director executiv. Cred că nimic. Dacă lucrezi în vânzări și știi și ai încredere în produs, cred că nu există să nu reușești. Ce te ajută mai mult în vânzări? Produsul în sine sau tehnica de vânzare a produsului respectiv? Din punctul tău de vedere vorbind acum. Contează foarte mult produsul, pentru că de aici pornește totul. Iartă-mă, știi de ce te-am întrebat? Pentru că știu de la tine că tu ai grijă ca oamenii, colegii tăi să fie traininguiți, da, era să zic le faci rost de traininguri. Adică, le faci de traininguri, da. Da, le faci niște traininguri. Aș vrea să facă vânzări în training. Da. Înțeleg ce am vrut să zic. Înțeleg, da. Nu mi-a cerut nimeni training, dar dacă e nevoie pentru vânzări, facem și asta. Facem orice. Da, știu că oamenii tăi sunt pregătiți, sunt bine pregătiți, colegii tăi sunt bine pregătiți, că exact cum noi am mai discutat, trebuie să spunem, săptămâna trecută, un pic. Și mi-ai spus că ții foarte mult la lucrul ăsta ca toți colegii tăi să fie instruiți periodic. Este un lucru important. Dacă îți respecti clientul, eu cred că trebuie să vii cu niște informații verificate, trebuie să îl consiliezi, pentru că de cele mai multe ori, și uite, de exemplu vorbesc de GT sau vorbesc de Geniu, nu contează de fapt brandul. Lucrurile evoluează constant. Inclusiv chiar dacă ești comercializant de un brand, brandul respectiv tot lansează noi profile, noi produse, le îmbunătățește pe cele vechi. Tu obții primul informațiile astea. Și cred că cel mai corect este să te duci și să explici partenerului tău că noi suntem de fapt parteneri și aici este optica un pic care ar trebui să se schimbe din punctul meu de vedere în industrie. Nu ești tu neapărat un furnizor, ești un partener. Pentru că tu, prin produsele care tu le aduci în piață și pe care tu le oferi partenerilor tăi, ei reușesc să aducă un plus valoare față de competitori odată și pentru ei, la final, când trag linie, să considere că au avut un beneficiu versus restul produselor care se comercializează. Dar cumva el, un transportator, de exemplu, sau un distribuitor, pentru că noi lucrăm foarte mult și prin distribuitori, de fapt ăsta este targetul, să încercăm să atacăm la nivel național prin niște distribuitorii, pentru că ei sunt prestatori de servicii pe zonele respective. Ei au nevoie de toate informațiile și au nevoie de argumente de vânzare. Au nevoie de argumente de achiziție, da? Pe care tu trebuie să le oferi ca ei să-și facă achizițiile. Aici contează foarte mult pentru că tu stai zi de zi cu produsele astea, tu ții legătura cu furnizorii, cu producătorii și tu le primești. Dacă le lași undeva și le bagi sub un preț și spui doar uite, vinde-le că sunt bune, cumva nu. Și tu constant trebuie să mergi, să updatezi partenerul, clientul, și să îi dai tot ce înseamnă know-how în domeniul ăsta. Pentru că tu mergi în fiecare zi către alți clienți și te lovești de diverse situații. De peste care transportatorul sau revânzătorul se poate lovi în viitor. Faptul că tu te lovești de ele, le observi, le constați, la multe dintre ele le găsești soluții, că faptul că tu te întorci către transportator sau revânzător contează enorm de mult.
Și aici eu cred că asta a făcut diferența inclusiv în parcursul companiei Contact Air. Am creat parteneriate. Am creat parteneriate care cumva dăinuie de la începuturile fondării Contact Air. Pentru că am adus acel plus valoare versus competitorii noștri. Nu neapărat, e bine să nu te lauzi tu, e bine să spui, adică este, nu că mă laud sau nu-mi doresc, nu ne dorim asta, că e bine să fii modest și e bine să știi locul clar în piață, nu suntem la un nivel la care toată lumea să ne uităm la toți de sus. Dar cumva avem o creștere organică și o creștere care ne ajută destul de mult să spunem că facem niște lucruri binișor. Cum este piața anvelopelor în 2025? Cum o simți? Este un pic mai complicată. Chiar citam astăzi dimineață un reportaj despre, și mă uitam un pic la cum reacționează marile flote din piață. Foarte puține și-au crescut numărul în 2025, numărul de camioane. Mare parte dintre ele au ales să se reorienteze, să se repoziționeze, să zic așa, să reducă numărul, să se eficientizeze mult mai bine. Profiturile arată binișor, dar pentru noi, cei care depindem foarte mult de numărul de camioane cu care se lucrează, nu este neapărat un lucru bun. Simt cumva că piața este în scădere față de anul trecut. De fapt și cifrele oficiale pe care noi le avem până la momentul ăsta spun același lucru. Cumva sesizăm că în ultimele 3 luni ale anului, ultimele 2 luni ale anului, probabil că și luna viitoare va fi același, se recuperează cumva din pierderea care a avut loc până în luna septembrie, cam așa. Dar ce să zic, noi nu suntem în măsură să ne văităm pentru că la momentul ăsta lucrurile arată bine. Adică suntem deja peste volumele de anul trecut până la finalul lunii octombrie. Deci acum tot ceea ce vine este cumva un bonus pe care îl așteptam, dar să vedem. Să vedem cum închidem per total anul, sperăm că bine. Avem un challenge destul de mare, la momentul ăsta legat de aprovizionarea cu marfă, fac foarte mult containerele și avem un push acum, dar nimic. Nu e, dacă era ceva ușor, făcea toată lumea, știi cum se spune. Da, exact. Voi în portofoliu aveți anvelope atât pentru capetele tractor, cât și pentru semiremorci, pentru autobuze. Care este cel mai, dacă poți să-mi spui, cel mai bine vândut produs din portofoliul vostru? Evident că anvelopa de trailer este cea mai bine vândută. Asta și datorită faptului că într-un ansamblu sunt 6 anvelope și nu 4 sau 2, cum e la tracțiune sau direcție. Și au și niște uzuri accelerate, ca să zic așa, pentru că de obicei nu există axă viratoare la anvelopa de trailer clasică de 385/65 22,5. Și atunci din cauza întoarcerilor, din cauza manevrabilității, să zic așa, au un ciclu de viață mai scurt un pic. Dar, în general, vindem bine cam din tot segmentul. Cea mai vândută este anvelopa de trailer. Ce face Alex Avram când este director general la Contact Air? Care sunt director executiv, scuză-mă, director executiv la Contact Air. Ce face el? Ce pasiuni are? Ce îi place să facă în timpul liber? Eu știu ce face în timpul liber, dar sunt curios dacă vă spune. Dacă o întreb pe soția mea, spune că face prea puține lucruri în timpul liber față de ce și-ar dori ea. Ea este o persoană care are un job din acesta de mers la birou, dus întors, se preocupă foarte mult de copilul nostru, de fetița noastră, de fata noastră, că deja e domnișoară. Și în weekenduri ea și-ar dori, dacă se poate, să ne punem de vineri seară pe drum și să mergem, să vizităm, ceea ce pentru mine nu e un lucru neapărat pe care mi-l doresc, pentru că eu fac foarte mulți kilometri în fiecare săptămână
Și atunci eu în weekend mi-aș dori foarte mult să am activități de asta așa mai pe lângă casă. Mă preocup foarte mult de ce înseamnă casă, pentru că tot timpul avem o zonă verde destul de mare și tot timpul este câte ceva de făcut prin curte, ceva de întreținut. Și să zic așa, am o mică pasiune legată de vinuri, îmi place foarte mult să degust, să combin vinurile cu cum suntem la nivel începător, beginner, cum era, semi-pro. Încă mai sunt cu Vivino, cu aplicația, încă mai sunt, nu știu dacă în domeniul ăsta pot spune că ești vreodată super, super pregătit. Da, cred că în orice domeniu poți să spui că ești 100% pregătit. Adică eu cred că toată viața învățăm și o să învățăm până și cum vorbeam cu tine când am văzut, cum ți-am povestit, mie îmi place să mă înconjur de oameni care sunt mai inteligenți ca mine sau la fel de inteligenți ca mine. Nu că aș fi o mare somitate în domeniu, dar măcar să putem avea ce discuta. De asta zic. Deci la nivelul ăsta cu vinurile încă nu știi pe unde pot să zic că sunt beginner, nu sunt foarte avansat pentru că încă nu am destule cursuri, se poate aprofunda mult mai mult. Adică dacă mă uit la mine ce înseamnă, de exemplu, în domeniul ca să poți să faci din hobby, să o treci în partea aia de profi, implică mult. Costuri? Pe lângă costuri, dar implică școli, implică multe degustări, implică multe deplasări. Știi cum e? Da, exact ce spuneai. Da, bine, dar prin drumurile... În weekend-uri plecăm, adică plecăm de acasă. Nu-ți imagina că eu mă baricadez, a făcut vinerea, m-am dus acasă, mă bag într-o cameră și mai deschid luni. Păi de-aia cred că mai ai încă vreghetă pe deget. Da. Nu, plecăm. Nu atât de mult pe cât și-ar dori, plecăm. Ne facem, mai avem niște prieteni, dar a fost o perioadă când era copilul mic și atunci era mic, după care când a mai crescut a început să fie și totuși compatibilitate și între copii, am început să trecem de la concediu cu noi la concediu cu prietenii și acum suntem foarte ok, e mai greu dacă mergem fără prieteni pentru că n-are fata pe cine să stea și atunci necesită foarte multă atenție. La momentul ăsta avem un grup de prieteni cu care ieșim destul de des, ne întâlnim, weekendurile sunt faine, da. Nu pot să zic că îmi place foarte mult domeniul auto, tot timpul sunt o persoană care mă documentez destul de mult, ce se mai lansează, ce mai este, să zic așa, de actualitate sau lucruri care cumva mi-ar putea aduce și un mare plus inclusiv în ceea ce privește latura asta profesională. Eu așa m-am și apucat. M-am gândit, făcând retail, m-am gândit că ar trebui următorul job, dacă mă las de retail, să fie o chestie masculină. Noi inițial ne-am apucat și am văzut și anvelope de turism. Și la momentul respectiv, dintre colegii mei, vindeam cantitatea cea mai mare de anvelope de turism. Dar asta pentru că mie îmi plăcea totul, că avea legătură mult mai mult cu partea asta auto, știi, De racing vorbești sau partea auto? Nu, vorbesc de anvelope de turism, pentru că asta de camion. Pasiunea ta e mai mult pe racing sau overall pe tot ce înseamnă? Orice lucru care are motor, îmi place, chiar mă uitam la episodul 2 al tău care și am văzut că era copilot Alex Tache, da, și mă gândeam așa cam ce înseamnă și spunea el că are parte și de noroi, are parte și cred că e o chestie faină. Știi cum e? Se spune că dacă n-ai un hobby și câteodată asta mă pune pe gânduri, dacă nu îl duc așa la o extremă, e ceva, trebuie să-mi ridic un semn de întrebare. Din punctul ăsta de vedere n-am aprofundat foarte mult, dar nu este timpul pierdut, inclusiv partea asta de vinuri. Cunosc persoane care sunt foarte dedicate și oricând, probabil dacă i-aș implica un pic mai mult și mi-aș face mai mult timp,
Mai aș putea să o duc la un nivel mult mai serios, ca să zic așa. Apropo de racing, apropo de curse, și am fost la evenimentul organizat de voi foarte frumos la TCS și printre altele erau și niște camioane care au participat la raliul Paris-Dakar, bineînțeles echipate cu anvelope GT. Cum le-ai adus? Că erau foarte interesante. Cei care au fost la eveniment știu, Alex ne-a pus la dispoziție acele camioane, nu să le conducem noi pe circuitul de la TCS, ci cu șoferii profesioniști care participă la raliuri. Eu nu m-am dat, am o mică problemă deci nu, cu înălțimile, cu vitezele am o mică problemă. Dar toți cei care s-au dat, inclusiv Alex, au fost super încântați. Cum ai reușit să-i aduci și prin parteneriatul pe care îl aveți? Da, odată eu constant mă duc și particip la diverse activități, invitat de către partenerii noștri, GT, Geniu, mă gândesc că o să fie acum și cu Uniroyal, cu Continental. Și am văzut a participat la diverse evenimente și m-am gândit, noi făceam constant o întâlnire cu partenerii noștri anuală, dar era genul de întâlnire pe care o făceam la un hotel de ăsta minim 4 stele, undeva prin centrul Sibiu, Brașov, nu știu. Pe lângă locațiile voastre. Da, să fie cumva în țară, centru, da. pentru că avem mulți parteneri la nivel național, cumva să fie foarte facil și să fie cumva fair, să vină toți, da, exact, să vină toți undeva, să fie cât de cât o distanță mai mult sau mai puțin egală. Dar ne-am dat seama că interesul nu era la pe care ni-l doream noi. Și asta pentru că acum nu mai e. Oricine își permite să vină, să vină la Sibiu, să se cazeze la un Hilton, la o Ramada sau un hotel și să mănânce o seară și după aia efortul era mult prea mare versus ceea ce obțineau și erau niște întâlniri, discutam un pic despre produse, discutam despre ce mai este nou, discutam un pic despre piață, dar oamenii cumva sunt invitați constant la fel de evenimente de gen. Și nu mai este ceva wow, un lucru pe care oamenii să-l aștepte, să zică, bă, uite, cred că de-abia aștept să vină ziua aia în care să mă duc. Și atunci am avut contextual, i-am cunoscut pe cei care în Franța, pe cei care participă la Paris-Dakar. Ei, pe lângă asta, este iar un raliu foarte faimos în Polonia, la Breslau, și acolo participă ei și sunt foarte bine văzuți, echipa asta este foarte bine văzută acolo și am întrebat dacă sunt disponibili, când sunt disponibili, dacă doresc să participe și să vină, după care am început să caut un circuit care să fie pretabil pentru genul ăsta de activitate și cred că le-am îmbinat într-un mod foarte ok și din feedback-urile pe care le-am primit, toată lumea a fost super plăcut impresionată. Ce pot să spun este că peste 2 ani, pentru că la GT anul viitor va fi anul pentru Geniu și probabil, nu știu, să vedem și cei de la Continental pentru Uniroyal, dar peste 2 ani o să facem din nou un eveniment cu GT și am ceva în cap care, dacă iese, o să fie un alt etalon foarte greu de atins, cred un eu. Spoiler, ceva? Hai, nu vreau să te pun sub presiune, dar... Nu, dar practic asta rămâne, știi, și practic exact. Mă oblig, eu știu, poate nu se poate realiza. Eu zic că nimic, dacă lucrurile merg așa cum ne le propunem și dacă vânzările păstrează trendul, dacă partenerii se mobilizează la fel cum au făcut-o până acum, dacă poate chiar mai bine, sigur o să facem un eveniment, pentru că implică o investiție financiară consistentă mult mai mare decât ceea ce a fost anul ăsta. Cum vezi tu piața anvelopelor pentru anul următor? Mă aștept să fie un an provocator. De altfel, cred că ultimii ani de zile de fiecare dată a trebuit să ne reinventăm, să găsim noi argumente, să încercăm să schimbăm de fiecare dată. Singurul lucru pe care am marjat de fiecare dată a fost calitatea.
și faptul că am reușit să ne promovăm corect, zic eu, dar de fiecare dată trebuie să vii cu lucruri noi. Ăsta este un lucru care apreciez foarte mult la domeniul ăsta. Nu te poți plictisi în el. De fiecare dată trebuie să-ți găsești laturi noi și să încerci să vii cu lucruri noi. Asta este un lucru care îmi place foarte mult. Dinamica pe care o reprezint, care este în domeniul ăsta de transport. Spuneai la început, pentru că aveți niște similitudini, toți și trei Alex, și ca să zic așa. Alex a venit cu un brand polonez pe o piață dominată de niște branduri germane. Da? Alex, celălalt Tache, care practic firma mamă este Ford Trucks, la fel, Stefano a venit cu un brand total nou pe piață, la fel și tu ai venit cu un brand, tu ca director reprezinți... Timi Giurgi împreună cu acționariatul olandez, să zic, care este în spate, au venit cu brandul ăsta. Cum a fost prima interacțiune cu clienții când le-ai povestit de acest brand? E de cascadorii râsului, deci n-ai. Nu. Te provoc. Au fost momente chiar hilare. Erau oameni care la un moment dat au cumpărat doar ca să nu-i mai vizitez. Deci erau momente în care mă duceam și spuneau: Alex, nu știu, dar de obicei eu ce nu înțeleg, spunea, când refuz pe cineva o dată, de 2, de 3 ori, la un moment dat omul se simte și nu mai vine, dar tu nu te simți, sau ce aștepți? Și nu știu, aveți varianta simplă în care îmi luați și mie niște anvelope și la un moment dat le vom testa și o să vedeți că sunt ce trebuie, sau eu tot o să vin, că eu nu, până nu îmi las. Bă, te rog eu frumos, pune niște anvelope acolo în comandă și uite, dar te rog să nu mai mă cauți și săptămâna viitoare că nu-ți comandă. Nu, gata, dacă le punem pe asta o să mă asigur eu că o să le verificăm, să fie tot în regulă, să trageți o linie să vedeți. Și așa am crescut, organic, se poate vedea și pe cifre. Câți dintre ei ți-au devenit parteneri? Foarte mulți. Când am devenit director executiv, o mare parte dintre partenerii mei care erau la momentul respectiv, m-am dus, am discutat cu ei și le-am spus că timpul meu alocat lor automat nu o să mai fie același. Nu vreau să creadă că acum sunt alt Alex sau nu știu, ceva s-a întâmplat și nu mai pot să mai... Dar era evidentă treaba că o parte din energia mea trebuia să se ducă și în alte direcții. Și le-am spus că au posibilitatea să le aloc un alt seller. Și mulți dintre ei au zis că dacă voi face asta o să închidem colaborarea. De ce spun parteneriat și nu spun client, furnizor sau denumiri de genul ăsta? Informându-mă despre tine, am dat peste un interviu pe care l-ai dat Infohale, dacă nu mă înșel, la anul trecut, în 2024, și spuneai la un moment dat, dacă am reținut bine, sper că am reținut bine, dacă nu te rog să mă corectezi, că dacă din acel parteneriat ambele părți nu câștigă ceva, înseamnă că este un eșec și ne despărțim prieteni sau nu are rost să mai continuăm parteneriatul. Asta este filozofia noastră ca și companie. Dacă nu există acel win-win sau dacă cineva câștigă foarte mult și altcineva foarte puțin, undeva la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, lucrurile se vor scinda. Cred foarte mult în filozofia asta, că trebuie să ai cumva dorința ca partenerul tău să câștige. Pentru că asta te va duce la parteneriate durabile. Și asta va face diferența între momentul în care partenerul tău, când va fi pus în situația de a renunța la colaborarea cu tine, este foarte greu să fii tot timpul numărul 1. Dacă valorile care le-ai insuflat relații astea comerciale, ai încercat să oferi mai mult decât a fi doar un furnizor, de fiecare dată ai pus problema corect și ai demonstrat că la final că
colaborarea asta a dus la un profit, da? Atunci probabil că partenerul tău te va trăda între ghilimele mult mai greu. Aici este toată treaba. Este mult mai greu la momentul ăsta să găsești parteneri și foarte ușor dacă nu ai valorile astea și dacă nu ai valori și principii poți să pierzi. Mult mai greu poți obține parteneri noi, dar mult mai repede îi poți pierde pe cei pe care îi ai. Și atunci noi nu avem, din fericire pentru noi, avem o constanță destul de mare în ceea ce privește parteneriatele vechi. Ceva noutăți, modele noi de anvelope de la GT? Pentru noi, da, avem sunt în discuție destul de multe profile. Nu știu câte o să putem noi aduce în România, pentru că Uniunea Europeană, prin tot focusul ăsta pe care îl pune pe Green Deal, împinge foarte mult producătorii să meargă către zona eco. Da? Și GTO a lansat ultimele game de produse, sunt produse din gama eco. Se pune foarte mult accent pe labeling. Acum nu mai poți fi prim echipator la mari producători de camioane dacă nu ai A, rezistența la înaintare. Anvelopa nu are A, rezistență la înaintare. Și atunci toată lumea se concentrează pe așa ceva. Dar din discuțiile pe care noi le avem cu transportatorii din România, probabil că până nu va fi ceva care îi va constrânge neapărat. Și știu că sunt cumva discuții în sensul ăsta care se dorește Uniunea Europeană să împingă foarte mult lucrurile în așa fel încât să conteze sau să facă diferența între transportatori care merg cu anvelope cu cu rezistență la înaintare cât mai bună. Până nu se va întâmpla asta, nimeni în România nu o să fie focusat pe partea asta. Deci cumva tot ceea ce se lansează nou și se vor mai lansa produse la GT și să știți că și Jiniu vine din spate cu niște produse foarte bune. M-am uitat un pic și peste produsele de la Uniroyal și aici e clară treaba pentru că vorbim de Continental și evidentă treaba și focusul lor către calitate și către produse foarte, foarte bune este clar știu de către toată lumea. O să fie anul viitor, probabil că o să fie niște produse care noi o să le anunțăm, dar nu știu cât o să putem să punem și în practică. O să punem și în piață, pardon. Cu cei de la Continental deja sunt produsele la vânzare sau când încep? Da. Deja sunt la vânzare. Suntem în niște discuții. Noi trebuie să ne extindem acum pe finalul anului spațiul de depozitare. O să creștem stocul și la Uniroyal. Și un lucru care, nu știu, vorbim de win-win. Și Uniroyal a încercat, nu suntem primii pe care pun produsul ăsta în piață, și Uniroyal a încercat prin mai multe filiere să promoveze brandul. Acum încearcă cu abordarea noastră, să zic așa. Eu sper să fie cea câștigătoare și să demonstrăm că facem niște vânzări calitative și că suntem acum la momentul ăsta o variantă foarte bună pentru Continental în a-și promova brandul ăsta, care este un brand cumva destul de nișat. Chiar vorbeam cu cei de la Continental și îi spun că este un brand romantic, Uniroyalul, pentru că este un brand care este foarte aproape ca și calitate de Continental. Se produce în fabricile în care se produce și Continentalul și atunci cumva și vine pe filiere, vine prin unici distribuitori. Cred că, nu știu, probabil că Matadorul mai a rămas, care vine cumva și el dar nu știu dacă este doar prin distribuitori exclusivi, dar cumva este controlată piața, spre deosebire de restul brandurilor care sunt la liber, adică oricine sub o formă sau alta le poate accesa, cei care sunt multibrand. Ce le recomanzi șoferilor de cursă lungă, transportatorilor să aibă în vedere pentru a folosi cât mai mult o anvelopă? Păi le recomand acele lucruri care cred că au aud de foarte multe ori. Odată presiune, 2 presiune, 3 presiune, pentru că asta este cel mai important, asta reprezintă cel mai important aspect, presiunea. O anvelopă fără presiune
automat va genera, prin frecare se va genera căldură și în cel mai nefericit caz, cu siguranță, probabil o explozie sau o pană sau eu nu știu, lucruri care cumva îi va afecta și pe șoferi, pentru că vor trebui să stea undeva într-un câmp sau undeva și să creeze probleme, poate atrage după sine o eventuală amendă și cu siguranță pentru patron un cost foarte mare în ceea ce privește depanarea. Iar după aceea le spun foarte clar că este să zic așa, bun simț ca la o anumită perioadă de timp să facă o monitorizare a anvelopelor și aici mă refer la adâncimea de profil a anvelopei, să vadă dacă cumva între timp au apărut uzuri neregulate, da? Să măsoare adâncimea benzii de rulare, să vadă dacă între extremitatea stângă și extremitatea dreaptă există diferențe de uzură, pentru că asta le va spune clar dacă au eventuale probleme pe partea de articulație, pe partea mecanică. Știu că voi aveți o aplicație în acest sens. Da, din păcate nimeni nu vine în industria asta în care activăm noi să spună că de fapt produsele lor nu sunt bune. Toată lumea vine și oferă oportunități, toată lumea vine și oferă produse impecabile din toate punctele de vedere. În schimb, cred că la un moment dat cifrele trebuie să vorbească și în sensul ăsta am lansat o aplicație de monitorizare pe care clienții noștri o pot utiliza gratuit. Atât distribuitorii cât și flotele o pot accesa și pot vedea de fiecare dată când se introduc date noi, pot vedea datele respective introduse pe mașină, pe numărul de matriculare respectiv. Am făcut asta pentru că noi considerăm că cu cât vremurile vor fi mai dure, cu atât oamenii vor trebui să se uite mult mai atent în momentul în care aleg să achiziționeze anvelopele. Dragilor, aceasta a fost emisiunea În Echipaj, episodul 3. Mulțumesc frumos, Alex, pentru prezență în emisiune. Eu mulțumesc pentru invitație. Și pentru răbdare. Da. Și ca de obicei, pentru toți care ne urmăriți, să aveți numai drumuri bune. Până data viitoare, numai bine. La revedere!